Există momente în viața umană în care ceva ne atinge înainte de a avea timp să îl analizăm. Înainte de a decide dacă suntem de acord cu acel lucru, dacă credem în el sau dacă îl aprobăm, el a lăsat deja o impresie. Crăciunul este unul dintre aceste momente. Să ne gândim pentru o clipă la felul în care Crăciunul intră de fapt în viața noastră. Rareori începe printr-o decizie. De obicei, nu ne trezim într-o dimineață spunându-ne „astăzi voi începe să cred în Crăciun”. În schimb, se întâmplă ceva mult mai discret. Străzile arată diferit, lumina se schimbă, vitrinele magazinelor încep să strălucească mai devreme seara, muzica familiară apare în locuri unde nu ne-am fi așteptat să o auzim. Chiar și aerul poate părea diferit, nu în sens fizic, ci în sens emoțional. Iar acest lucru se întâmplă indiferent dacă ne dorim sau nu. Pentru a primi Crăciunul cu bucurie, îl putem respinge, putem simți nostalgie, iritare sau poate nimic anume. Dar neutralitatea este rară. Crăciunul tinde să provoace un răspuns. Iar acest răspuns, chiar și atunci când este negativ, ne spune deja ceva important din punct de vedere filosofic. Crăciunul nu ne atinge mai întâi ca idee sau ca sistem de credințe, ne atinge ca experiență. De aceea, atât de multe dezbateri despre Crăciun par, într-un mod ciudat, să rateze esențialul. Oamenii discută dacă Crăciunul a devenit prea comercial, dacă și-a pierdut semnificația religioasă, dacă ar mai trebui să fie sărbătorit. Acestea sunt întrebări legitime, dar ele presupun ceva mai fundamental, faptul că Crăciunul ne-a afectat deja. Chiar și iritarea este o formă de implicare. Dacă Crăciunul nu ar însemna cu adevărat nimic, nu am simțit nevoia să ne plângem de el. Aici intervine estetica. În filosofie, estetica este adesea înțeleasă greșit ca o disciplină care se ocupă doar de frumos, artă sau gust. Dar, la un nivel mai profund, estetica formulează o întrebare mult mai fundamentală. Cum ne apar lucrurile ca fiind semnificative înainte de a începe să le explicăm? Estetica se ocupă de atmosferă, dispoziție afectivă, ritm, tonalitate, de felul în care lumea este resimțită înainte de a fi analizată. Iar Crăciunul este, mai presus de orice, un fenomen estetic în acest sens. Filosoful francez Maurice Merleau-Ponty a surprins această intuiție într-o singură propoziție, puternică, în fenomenologia percepției. Spunea așa: lumea nu este ceea ce gândesc, ci ceea ce trăiesc. Această propoziție este înșelător de simplă. Merleau-Ponty ne reamintește că nu întâlnim lumea mai întâi ca pe un ansamblu de teorii sau interpretări, o întâlnim trupește, senzorial, afectiv. O trăim cu mult înainte de a o înțelege. Crăciunul aparține acestei dimensiuni trăite. Îl întâlnim înainte de a-l interpreta. Înainte de a decide ce credem despre el, ne aflăm deja în interiorul lui. Să luăm câteva exemple simple. O lumânare care arde într-o cameră întunecată nu explică nimic. Nu formulează un argument și totuși schimbă felul în care camera este resimțită. O melodie familiară auzită seara târziu nu ne spune ce să credem și totuși ne poate încetini ritmul, ne poate îmblânzi sau poate readuce brusc amintiri pe care nu intenționam să le retrăim. Aceste experiențe nu sunt triviale. Ele modelează felul în care trăim timpul, modul în care ne raportăm la ceilalți și felul în care locuim propria noastră viață interioară. Chiar și cei care se distanțează în mod conștient de Crăciun constată adesea că aceste experiențe persistă. Pot respinge interpretările, dar atmosfera rămâne. Această persistență nu este un eșec al criticii raționale, este un semn că acționează altceva. Crăciunul nu începe ca un mesaj. El începe ca un anumit mod în care lumea ni se arată. Iar acesta este exact motivul pentru care o abordare estetică nu este superficială. Dimpotrivă, ea ia în serios nivelul la care sensul pătrunde pentru prima dată în viața umană. Nu prin demonstrație sau doctrină, ci
prin prezență, senzație și experiență împărtășită. Pentru a înțelege de ce Crăciunul continuă să îi afecteze pe oameni în contexte culturale, religioase și personale foarte diferite, este necesar să ne oprim pentru un moment și să privim mai atent ce înțeleg filosofii prin experiență estetică. Acest lucru este important deoarece, fără această clarificare, este foarte ușor să înțelegem greșit ce se întâmplă. De fapt, atunci când spunem că Crăciunul încă înseamnă ceva pentru noi. În limbajul cotidian asociem adesea estetica cu decorul, gustul sau preferința personală. Spunem lucruri precum este doar o chestiune de gust sau arată frumos, dar nu înseamnă cu adevărat nimic. Filosofia însă abordează estetica într-un mod cu totul diferit. În nucleul ei, estetica întreabă cum poate apărea sensul prin intermediul simțurilor înainte de a deveni o idee, o credință sau o teorie. Acest mod de a gândi, sensul își are începuturile în secolul al XVIII-lea, odată cu un filosof pe nume Alexander Baumgarten. Baumgarten a introdus termenul de estetică pentru a descrie ceea ce el numea cunoaștere sensibilă, cognitio sensitiva. Prin aceasta, el s-a referit la o formă de înțelegere care nu operează în primul rând prin concepte abstracte, definiții sau argumente, ci prin percepție, afectivitate și imaginație. Baumgarten însuși a definit estetica într-un mod foarte simplu atunci când a scris estetica este știința cunoașterii sensibile. Aceasta nu înseamnă că înțelegerea sensibilă este vagă sau irațională. Înseamnă că ea urmează o logică diferită. Adesea înțelegem ceva fără a putea explica acel lucru în mod clar. Putem simți că ceva contează, că poartă o greutate sau o semnificație, chiar dacă nu suntem încă în stare să formulăm acel sentiment în cuvinte precise. Oricine a fost mișcat de muzică, de un peisaj sau de un moment de tăcere, cunoaște foarte bine această experiență. Crăciunul funcționează în mare măsură la acest nivel. Rare ori îl întâlnim mai întâi ca pe un set de idei. Mai degrabă, îl întâlnim ca atmosferă, ca lumină, sunet, ritm, repetiție. Cu mult înainte de a decide ce credem despre Crăciun, simțim deja că el este diferit de timpul obișnuit. Immanuel Kant ne ajută să înțelegem de ce acest tip de experiență poate fi semnificativ fără a deveni un argument. În Critica facultății de judecare, Kant analizează ce se întâmplă atunci când trăim ceva ca fiind frumos. El insistă asupra unui lucru care poate părea paradoxal la prima vedere. O judecată de gust se bazează pe sentiment, nu pe cunoaștere, și totuși nu este pur subiectivă. Atunci când spun acest lucru este frumos, nu descriu de fapt un fapt din lume și nu-mi exprim o obligație morală. Dar nici nu raportez pur și simplu o preferință personală, precum atunci când spun îmi place mai mult cafeaua decât ceaiul. Potrivit lui Kant, judecata estetică poartă cu sine ceea ce el numește o pretenție la comunicabilitate universală. Kant spunea că judecata de gust nu este o judecată cognitivă și totuși pretinde valabilitate universală. În paragraful al 9-lea din Critica facultății de judecare, Kant explică faptul că atunci când trăim experiența frumosului, ne așteptăm implicit ca și alții să poată împărtăși această experiență, chiar dacă în fapt nu o fac. Vorbim ca și cum experiența ar fi în principiu comunicabilă. Acest lucru nu înseamnă că toată lumea trebuie să fie de acord. Înseamnă că experiența estetică deschide un spațiu al sensibilității împărtășite. Această idee este extrem de importantă pentru a înțelege Crăciunul. Oamenii sunt profund în dezacord cu privire la ce ar trebui să însemne Crăciunul. Unii îl văd ca pe o sărbătoare religioasă, alții ca pe o tradiție culturală, alții ca pe un ritual golit de sens sau excesiv comercializat. Și totuși, în pofida acestor dezacorduri, mulți recunosc ceva familiar atunci când se apropie Crăciunul. O dispoziție comună, un ritm comun, o atmosferă comună. Această atmosferă împărtășită nu depinde de acordul asupra credințelor. Ea depinde de felul în care lumea ni se arată în această perioadă. Crăciunul
nu ne convinge, nu ne adresează argumente, nu ne cere să acceptăm o propoziție. În schimb, el ne oferă un anumit mod de a trăi timpul, spațiul și prezența. În acest sens, Crăciunul funcționează estetic și nu doctrinar. Putem face acest lucru și mai clar dacă contrastăm experiența estetică cu alte două forme majore ale sensului. Sensul științific urmărește explicația. El întreabă ce cauze produce ce efecte, cum funcționează lucrurile și dacă afirmațiile pot fi verificate. Sensul moral urmărește obligația. El întreabă ce ar trebui să facem, ce este bine sau rău. Sensul estetic însă nu face niciuna dintre aceste două lucruri. Experiența estetică nu ne spune ce este cazul și nu ne spune ce ar trebui să facem. Ea dezvăluie altceva. Felul în care lumea poate fi resimțită ca semnificativă fără a fi rezolvată. De aceea, sensul estetic este atât de rezistent. Argumentele pot fi respinse, credințele se pot schimba, instituțiile își pot pierde autoritatea, dar experiențele care sunt trupești, împărtășite și repetate de-a lungul timpului, tind să lase urme mai adânci. Ele ne modelează simțul realității cu mult înainte de a începe să ne apărăm pozițiile. Crăciunul supraviețuiește criticii nu pentru că ar scăpa de ea, ci pentru că operează în mare măsură la un nivel la care critica are o putere limitată. Poți respinge o interpretare, dar să fii în continuare afectat de o cameră luminată de lumânări. Poți critica comercializarea, dar să recunoști totuși o melodie familiară atunci când revine an după an. Nimic din toate acestea nu forțează credința. Acesta este, de fapt, punctul esențial. Sensul estetic nu constrânge, nu impune acordul, el invită atenția. Oferă o experiență și ne lasă liberi să răspundem la ea sau nu. Iar acesta este motivul pentru care abordarea Crăciunului din perspectivă estetică nu reprezintă o evitare a întrebărilor serioase, dimpotrivă, ea este un mod de a lua în serios nivelul cel mai profund la care sensul pătrunde în viața umană, nu ca dovadă, nu ca doctrină, ci ca experiență trăită care insistă discret să fie simțită. Una dintre trăsăturile cele mai imediat recognoscibile ale Crăciunului este lumina. Străzile, locuințele, vitrinele magazinelor și spațiile publice încep să strălucească într-un mod care este în mod clar definit de restul anului. Și totuși, atunci când privim mai atent, observăm ceva important. Această lumină nu este aceeași cu iluminarea obișnuită. Ea nu urmărește să alunge complet întunericul. Dimpotrivă, ea apare în interiorul întunericului. Această diferență poate părea minoră, dar ea este semnificativă din punct de vedere filosofic. Viața modernă este saturată de lumină artificială. Iluminăm străzi, birouri și ecrane aproape în mod continuu. Întunericul este tratat ca o problemă ce trebuie rezolvată, ca ceva asociat cu pericolul, ineficiența sau ignoranța. Lumina, în acest context, devine un instrument de control. Ea asigură vizibilitatea, productivitatea și disponibilitatea permanentă. Lumina Crăciunului se comportă diferit. Lumânările nu inundă o cameră. Un șir de lumini nu transformă noaptea în zi. Ferestrele care strălucesc blând nu elimină întunericul din jur. În schimb, aceste lumini creează mici insule de căldură și vizibilitate în interiorul nopții. Întunericul nu este învins. El este acceptat. Din punct de vedere estetic, acest lucru contează profund. Lumina Crăciunului nu promite stăpânirea lumii. Ea oferă ceva mai modest. Orientare. Nu ne spune că totul este clar, ci că ceva poate fi totuși văzut. Această simbolistică are rădăcini filosofice adânci. Încă din antichitate, lumina a fost asociată cu înțelegerea și inteligibilitatea. În Republica lui Platon, lumina joacă un rol central în celebra alegorie a peșterii. Soarele reprezintă condiția care face posibilă vederea.
În mod esențial, Platon insistă asupra faptului că soarele nu este el însuși vederea, ci cauza vederii. Lumina nu înlocuiește lumea, ea permite lumii să apară. Platon spunea, soarele nu este doar izvorul vizibilității, ci și al nașterii, creșterii și hrănirii. Această distinție este adesea trecută cu vederea. Lumina pentru Platon nu este dominație. Ea este o condiție de posibilitate, face vederea posibilă, dar nu obligă pe nimeni să vadă. Lumina Crăciunului funcționează într-un mod similar. Ea nu impune sensul, nu constrânge credința, creează condițiile în care sensul ar putea apăra. O lumânare nu explică nimic, dar schimbă felul în care este resimțită camera. Face posibile anumite gesturi, tăcerea, atenția sau apropierea. Tradițiile filosofice ulterioare adâncesc această intuiție. În Eneade, Plotin descrie lumina nu ca pe o forță agresivă, ci ca pe o emanație. Lumina curge în mod natural din ceea ce este luminos. Ea nu se luptă cu întunericul, pur și simplu strălucește. Întunericul nu este tratat ca un rău, ci ca o absență. Lumina este activitatea a ceea ce este luminos. Această idee este importantă deoarece ne permite să înțelegem lumina Crăciunului fără a o transforma într-o opoziție simplistă între bine și rău. Întunericul, în estetica Crăciunului, nu este dușmanul. El este fundalul pe care lumina devine vizibilă. Filosoful secolului al XX-lea, Martin Heidegger, reinterpretează această simbolistică antică într-un limbaj filosofic modern. În Originea operei de artă, Heidegger susține că adevărul nu este în primul rând o chestiune de corectitudine, ci de neascundere. Adevărul are loc, spune el, atunci când ceva iese la iveală, atunci când se arată ca fiind semnificativ. Arta, pentru Heidegger, este unul dintre locurile în care acest lucru se întâmplă. O operă de artă nu ne oferă informații. Ea permite apariția unei lumi. Opera de artă lasă adevărul să ia naștere. Lumina Crăciunului poate fi înțeleasă în acest sens. Ea nu explică lumea și nu îi rezolvă problemele, dar îi permite lumii pentru un scurt timp să apară diferit, mai puțin grăbită, mai puțin ostilă, mai locuibilă. Acesta este motivul pentru care lumina Crăciunului este adesea resimțită ca fragilă. Ea nu revendică permanența. Lumânările se sting, decorațiunile sunt strânse, lumina se retrage, dar această impermanență nu este o slăbiciune. Ea face parte din logica estetică. Sensul, în acest context, nu ia naștere din iluminarea totală. El apare din contrast. O singură lumină contează tocmai pentru că întunericul rămâne. Dacă totul ar fi la fel de luminos, nimic nu ar mai ieși în evidență. Aceasta are o dimensiune existențială importantă. O mare parte a gândirii moderne promite claritate, explicații complete, transparență totală, înțelegere deplină. Estetica Crăciunului rezistă discret acestei promisiuni. Ea sugerează că o înțelegere parțială poate fi suficientă, că nu este necesar să vedem totul limpede pentru a trăi în mod semnificativ. Acesta este unul dintre motivele pentru care lumina Crăciunului poate fi resimțită ca mângâietoare, fără a fi naivă. Ea nu neagă întunericul lumii. Nu pretinde că suferința, pierderea sau incertitudinea au dispărut. În schimb, așează o lumină mică și vulnerabilă în interiorul acestui întuneric. Chiar și fenomenologic, adică la nivelul experienței trăite, această diferență poate fi simțită. Un centru comercial intens iluminat produce stimulare, nu reflecție. O cameră luminată de lumânări produce atenție, ea invită la încetinire, încurajează prezența, nu activitatea. Acest lucru nu este accidental. Formele estetice modelează comportamentul. Lumina Crăciunului ne încurajează să vorbim mai încet, să stăm mai aproape unii de alții, să facem pauze. Ea creează o relație diferită cu spațiul și timpul. Privită astfel, lumina Crăciunului nu este decor. Ea este un gest,
Un gest care spune sensul nu are nevoie să copleșească pentru a exista. Iar acest gest rămâne inteligibil chiar și pentru cei care resping interpretările tradiționale ale Crăciunului. Nu este nevoie să crezi ceva anume pentru a simți diferența dintre o iluminare dură și o lumină blândă. Este suficient să o trăiești. Estetica Crăciunului păstrează astfel o intuiție filosofică foarte veche. Aceea că sensul nu este întotdeauna ceva ce cucerim sau posedăm. Uneori, el este ceva ce lăsăm să apară. Și poate tocmai de aceea, an după an, oamenii continuă să aprindă lumânări în cele mai întunecate săptămâni ale anului. Nu pentru că ar crede că întunericul a fost învins, ci pentru că simt, adesea fără a putea spune exact de ce, că o lumină în interiorul întunericului este suficientă. Dacă lumina este elementul cel mai vizibil al Crăciunului, muzica este poate cel mai omniprezent. Ea ne ajunge chiar și atunci când încercăm să o evităm. O auzim în magazine, pe străzi, la radio, uneori chiar și în propriile noastre amintiri, înainte ca vreun sunet exterior să se facă auzit. Iar acest lucru, din nou, este semnificativ din punct de vedere filosofic. Spre deosebire de lumină, muzica nu modelează spațiul. Ea modelează timpul. Atunci când ascultăm muzică, nu o putem accelera sau încetini după bunul plac. Trebuie să ne supunem, cel puțin temporar, ritmului ei. Muzica se desfășoară clipă cu clipă, purtându-ne odată cu ea. Iar din acest motiv, muzica a ocupat dintotdeauna un loc special în reflexia filosofică. Arthur Schopenhauer a fost unul dintre primii filosofi moderni care au luat muzica în serios în mod deplin. În Lumea ca voință și reprezentare, el susține că muzica este fundamental diferită de celelalte arte. Picturile și sculpturile reprezintă obiecte din lume. Muzica, în schimb, nu reprezintă deloc lucruri particulare. Ea exprimă mișcare, tensiune, destindere, tipare pe care le recunoaștem imediat, chiar dacă nu le putem descrie conceptual. Muzica este o obiectivare și o copie la fel de imediată a întregii voințe ca și lumea însăși, spunea Schopenhauer. Chiar dacă nu acceptăm cadrul metafizic al lui Schopenhauer, intuiția sa ne ajută să înțelegem de ce muzica ne afectează atât de direct. Muzica nu are nevoie de traducere. Nu cere să fie interpretată înainte de a fi simțită. Ea se adresează direct simțului nostru al ritmului, al așteptării și al duratei. Muzica de Crăciun funcționează exact la acest nivel. Multe melodii de Crăciun sunt simple din punct de vedere muzical, unele sunt repetitive, unele pot părea chiar prea familiare sau intruzive. Și totuși, forța lor nu constă în noutate sau complexitate, ci în recunoaștere. Atunci când auzim un cântec de Crăciun familiar, îl recunoaștem aproape instantaneu. Adesea, chiar din primele note, știm deja ce urmează. Această recunoaștere nu este doar intelectuală, ea este trupească și emoțională. Nu ne amintim doar cântecul, ne amintim pe noi înșine ascultându-l în alte timpuri și în alte locuri. Aici, filosofia lui Henri Bergson devine deosebit de utilă. În Timpul și liberul arbitru, Bergson distinge între două moduri foarte diferite de a înțelege timpul. Unul este timpul ceasurilor și al calendarelor, alcătuit din unități identice care pot fi măsurate, divizate și programate. Celălalt este ceea ce Bergson numește durată. Timpul trăit, așa cum îl experimentăm efectiv. Durata este progresul continuu al trecutului care roade viitorul, spunea el. Durata nu este o succesiune de momente separate. Ea este un flux în care trecutul și prezentul se interpătrund. În experiența trăită, trecutul nu dispare. El rămâne activ în interiorul prezentului. Muzica de Crăciun activează acest timp trăit cu o intensitate deosebită. Un cântec auzit astăzi poartă ecouri ale deceniilor trecute. Amintiri din copilărie, locuințe de odinioară, persoane absente, emoții uitate reintră discret în momentul prezent. Nu chemăm aceste amintiri în mod deliberat, ele sosesc de la sine. De aceea, muzica de Crăciun poate fi copleșitoare și din punct de vedere emoțional, chiar și atunci când este simplă din punct de vedere muzical.
Puterea ei nu stă în ceea ce face din punct de vedere muzical, ci în ceea ce transportă cu sine. Ea adună straturi de timp trăit într-o singură experiență auditivă. Acest lucru explică și de ce muzica de Crăciun poate fi uneori resimțită ca apăsătoare sau iritantă. Tocmai pentru că ocolește controlul conștient, ea ne poate confrunta cu amintiri sau emoții pe care am preferat să le evităm. Dar acest lucru nu înseamnă că puterea ei estetică a eșuat. Dimpotrivă, înseamnă că face exact ceea ce muzica face cel mai bine. Modelează experiența sub nivelul interpretării deliberate. Tăcerea joacă un rol la fel de important. Crăciunul este adesea descris ca o perioadă a muzicii, dar forța sa estetică depinde în aceeași măsură de pauze, de momentele în care sunetul se retrage. Serile târzii, străzile liniștite, zăpada care estompează zgomotele familiare, liniștea unei camere luminate de lumânări, aceste momente nu sunt goale. Ele sunt dense de atenție. Tăcerea, în acest sens, nu este absența sunetului. Ea este un spațiu în care sunetul, memoria și sensul pot rezona lăuntric. Din punct de vedere filosofic, tăcerea a fost adesea înțeleasă greșit ca o simplă lipsă. Dar experiența estetică ne arată că tăcerea este o condiție, nu un vid. Fără tăcere, muzica devine zgomot. Fără pauze, ritmul se prăbușește. Estetica Crăciunului se bazează pe acest echilibru. Viața modernă, prin contrast, elimină adesea tăcerea. Zgomotul de fundal este constant. Ecranele cer atenție. Timpul este umplut, optimizat și ocupat. Pe acest fundal, tăcerea Crăciunului poate părea aproape neliniștitoare. Și totuși, tocmai acest disconfort dezvăluie importanța ei. Tăcerea permite timpului să încetinească fără a se opri. Ea creează spațiu pentru reflexie fără a o impune. Nu este nevoie să gândești în tăcere, este suficient să fii prezent. În acest fel, peisajele sonore ale Crăciunului, muzica și tăcerea împreună, remodelează experiența noastră a timpului. Ele nu desființează timpul obișnuit. Termenele limită continuă să existe. Programările revin, dar pentru o perioadă scurtă, timpul pare mai gros, mai stratificat, mai puțin liniar. Această îngroșare a timpului nu este întâmplătoare. Ea corespunde uneia dintre cele mai profunde nevoi umane. Nevoia de a simți că viața este mai mult decât o succesiune de sarcini și tranziții. Muzica și tăcerea Crăciunului ne reamintesc că timpul poate fi locuit, nu doar folosit. Și, încă o dată, această experiență nu cere credință. Nu este nevoie să accepți o doctrină pentru a simți diferența dintre zgomotul grăbit și sunetul plin de sens. Este suficient să asculți. Acesta este motivul pentru care muzica de Crăciun dăinuie în pofida uzurii, comercializării și criticii. Ea nu supraviețuiește pentru că ar convinge. Ea supraviețuiește pentru că modelează timpul însuși și, făcând acest lucru, ne ajunge la un nivel mai profund decât orice argument. Una dintre cele mai frecvente critici aduse Crăciunului este aceea că se repetă. Aceleași cântece revin în fiecare an. Aceleași decorațiuni reapar. Aceleași gesturi sunt reluate din nou și din nou. Pentru mulți oameni, această repetiție pare suspectă, chiar lipsită de conținut. Într-o cultură care acordă o valoare ridicată noutății, originalității și schimbării permanente, repetiția este adesea echivalată cu stagnarea. Dintr-o perspectivă estetică și filosofică însă, această judecată este mult prea grăbită. Pentru a înțelege de ce repetiția joacă un rol atât de central în Crăciun, este necesar să distingem între rutină și ritual. Rutina este o repetiție fără atenție, este ceea ce facem automat, fără să observăm. Ritualul, dimpotrivă, este repetiție cu conștiință. El este o formă care invită la participare, nu doar la execuție. Ritualurile Crăciunului, aprinderea lumânărilor, împodobirea bradului, întâlnirile la momente familiare, pregătirea anumitor mâncăruri, nu sunt simple obiceiuri moștenite din trecut. Ele sunt moduri structurate de a reveni la ceva ce a fost făcut înainte,
dar niciodată în exact același fel. Această intuiție explorată cu o profunzime deosebită de filosoful danez Søren Kierkegaard în lucrarea sa scurtă, dar exigentă, Repetiția. Kierkegaard este interesat de întrebarea dacă repetiția este de fapt posibilă. La prima vedere, repetiția pare imposibilă. Odată ce ceva s-a întâmplat, el aparține trecutului. Cum ar putea să se întâmple din nou? Repetiția și amintirea sunt aceeași mișcare, doar în direcții opuse. Răspunsul lui Kierkegaard este subtil. El distinge repetiția de amintire. Amintirea privește înapoi. Ea încearcă să recupereze ceva pierdut. Repetiția, dimpotrivă, se mișcă înainte. Ea readuce ceva în prezent în condiții noi. De aceea, Kierkegaard scrie că repetiția și amintirea sunt aceeași mișcare, doar în direcții opuse. Repetiția Crăciunului funcționează exact în acest mod. Ea nu încearcă să recreeze trecutul exact așa cum a fost. Fiecare Crăciun are loc pentru cineva care este diferit de persoana care a fost cu un an înainte. Copiii cresc, adulții acumulează experiențe noi, pierderile se adună, bucuriile își schimbă forma. Forma revine, dar experiența nu rămâne aceeași. Acesta este motivul pentru care repetiția poate adânci sensul în loc să îl golească. Un cântec familiar auzit în etape diferite ale vieții nu înseamnă același lucru. O masă ritualică împărtășită după o pierdere are o altă greutate decât aceeași masă trăită în vremuri de abundență. Repetiția formei permite acestor diferențe să devină vizibile. Hans-Georg Gadamer oferă o perspectivă complementară în Adevăr și metodă. Gadamer susține că tradiția nu este ceva ce moștenim pasiv și nici ceva ce depășim prin distanță critică. Noi aparținem tradiției în măsura în care participăm la ea. Tradiția nu este un obiect care stă în fața noastră. Ea este o practică pe care o punem în act. Din acest punct de vedere, Crăciunul nu există ca un set fix de semnificații care așteaptă să fie decodate. El există doar în măsura în care oamenii continuă să-l practice. Aprinderea lumânărilor, repetarea melodiilor, marcarea timpului împreună, acestea nu sunt resturi simbolice ale trecutului. Ele sunt chiar substanța tradiției. Această dimensiune participativă ajută la explicarea faptului că repetiția Crăciunului poate fi resimțită ca liniștitoare, fără a fi opresivă. Într-o lume imprevizibilă, revenirea formelor familiare oferă orientare. Nu certitudine, ci continuitate. Nu răspunsuri, ci recunoaștere. Viața modernă, prin contrast, privește adesea repetiția cu suspiciune. Suntem încurajați să ne reinventăm constant, să rămânem flexibili, să evităm legarea de trecut. Deși acest lucru are avantaje incontestabile, el implică și un cost. O viață lipsită de repetiție poate deveni fragmentată, lipsită de ritm și de revenire. Ritualurile Crăciunului reintroduc ritmul. Ele marchează timpul nu ca pe o succesiune de sarcini, ci ca pe un ciclu cu puncte de întoarcere. Acest lucru nu înseamnă că timpul devine circular într-un sens naiv. Viața continuă să înainteze, dar revenirea anumitor forme ne permite să ne situăm în interiorul acestei mișcări. Din punct de vedere estetic, acest lucru este esențial. Sensul nu ia naștere doar din noutate. El ia naștere și din recunoaștere. A recunoaște ceva înseamnă a spune: acest lucru aparține lumii mele. Această recunoaștere nu elimină schimbarea. Dimpotrivă, ea permite schimbării să fie resimțită mai limpede. Același ritual poate dezvălui cât de mult s-a modificat totul, cine este prezent, cine lipsește, cine am devenit. Acesta este și motivul pentru care repetiția Crăciunului poate fi dureroasă. Ritualurile fac absența vizibilă. Un scaun gol la o masă familiară vorbește mai tare decât orice explicație. Dar această durere nu este un eșec al ritualului. Ea este dovada profunzimii sale. Ritualul nu ne protejează de pierdere. El permite ca pierderea să fie recunoscută fără ca sensul să se dizolve complet.
dintr-un punct de vedere pur funcțional, repetiția pare să nu aibă niciun sens. De ce să faci aceleași lucruri din nou când ele au fost deja făcute? Dintr-o perspectivă estetică și existențială, repetiția are un sens deplin. Ea permite vieții să fie trăită ca mai mult decât o serie de momente fără legătură între ele. Repetiția Crăciunului face prin urmare ceva discret radical. Ea insistă asupra faptului că sensul poate supraviețui revenirii, că familiaritatea nu este echivalentă cu golirea de conținut, că continuitatea nu este dușmanul libertății. Și încă o dată, nimic din toate acestea nu presupune credință. Nu este nevoie să accepți o doctrină pentru a simți diferența dintre rutină și ritual. Este suficient să observi dacă o repetiție este executată mecanic sau locuită cu atenție. Crăciunul invită la a doua atitudine. Una dintre trăsăturile cele mai frapante și în același timp cel mai ușor de trecut cu vedere ale esteticii Crăciunului este accentul pus pe vulnerabilitate. În centrul imaginarului său nu întâlnim forța, victoria sau stăpânirea. Întâlnim un copil, mic, dependent, expus. Dintr-o perspectivă modernă, acest lucru este neobișnuit. Cultura contemporană tinde să celebreze autonomia, eficiența și controlul. Admirăm ceea ce este puternic, rapid, productiv și de succes. Vulnerabilitatea, dimpotrivă, este adesea tratată ca o problemă ce trebuie rezolvată sau ca o slăbiciune ce trebuie ascunsă. Estetica Crăciunului propune o orientare radical diferită. Copilul aflat în centrul imaginarului crăciunesc nu reprezintă realizarea. El reprezintă începutul. Iar începutul, din punct de vedere filosofic, este întotdeauna fragil. Orice început este nesigur. Orice început depinde de grijă. Filosofa Hannah Arendt ne ajută să înțelegem de ce acest lucru contează atât de profund. În condiția umană, ea introduce conceptul de natalitate. Natalitatea desemnează faptul că ființele umane se nasc și că fiecare naștere introduce ceva radical nou în lume. Pentru Arendt, această capacitate de a începe este sursa cea mai profundă a libertății umane. Ea spune așa: miracolul care salvează lumea este, în ultima instanță, faptul natalității. Arendt scrie că miracolul care salvează lumea constă în faptul că noi începuturi sunt întotdeauna posibile. Aceasta nu este o afirmație sentimentală, este una filosofică. O lume în care nimic cu adevărat nou nu ar putea începe ar fi o lume închisă, o lume lipsită de speranță. Estetica Crăciunului plasează acest început în centru, nu ca pe un eveniment triumfal, ci ca pe un fapt tăcut. Un copil nu se anunță prin putere. El apare discret, având nevoie de protecție, căldură și atenție. Din punct de vedere estetic, această alegere este radicală. Ea sugerează că sensul nu apare mai întâi în ceea ce domină sau copleșește. El apare în ceea ce poate fi rănit, în ceea ce are nevoie de grijă. Această focalizare asupra vulnerabilității nu se limitează la simbolismul religios. Chiar și în formele seculare de celebrare, imaginarul Crăciunului tinde să pună accent pe micime, lumini modeste, nu străluciri orbitoare, scene liniștite, nu spectacol, intimitate, nu grandoare. Scara rămâne deliberat umană. Acest lucru este important deoarece scara modelează experiența. Monumentalitatea impresionează. Intimitatea invită atenția. Estetica Crăciunului o favorizează pe cea din urmă. Filosoful etic Emmanuel Levinas adâncește această intuiție într-o altă direcție. În Totalitate și infinit, Levinas susține că fața celuilalt ne plasează sub o obligație. Vulnerabilitatea celuilalt nu este ceva ce putem observa neutru. Ea ne interpelează, ea solicită un răspuns. Levinas nu vorbește în termeni estetici, dar intuiția sa are consecințe estetice. Atunci când întâlnim vulnerabilitatea, mai ales vulnerabilitatea unui copil, nu putem rămâne indiferenți fără efort. Ceva din noi este chemat.
Estetica Crăciunului se sprijină pe această capacitate fundamentală umană de a răspunde. Ea nu o comandă, nu o moralizează, pur și simplu prezintă vulnerabilitatea și îi permite să vorbească. Acesta este unul dintre motivele pentru care Crăciunul poate fi resimțit ca emoțional solicitant. Vulnerabilitatea ne expune nu doar grijii, ci și memoriei și pierderii. Ne amintește de cei de care am avut grijă și de cei care au avut grijă de noi. Ne amintește cât de dependenți am fost odinioară și cât de dependenți pot fi încă alții. Din punct de vedere estetic, această expunere nu este un defect. Ea este o sursă de profunzime. Un sens care nu riscă niciodată vulnerabilitatea rămâne superficial. Cultura modernă încearcă adesea să elimine vulnerabilitatea, transformând totul în performanță. Ne construim imagini ale noastre ca fiind competenți, de succes și autosuficienți. Estetica Crăciunului rezistă acestei logici. Ea permite dependenței să apară fără rușine. Această rezistență este subtilă. Ea nu ia forma argumentului sau a criticii, ci a prezentării. Iar această imagine rămâne inteligibilă chiar și pentru cei care resping interpretările teologice. Nu este nevoie să crezi ceva anume pentru a recunoaște că începuturile sunt fragile, că grija este necesară și că vulnerabilitatea nu este identică cu slăbiciunea. De fapt, s-ar putea spune că estetica Crăciunului păstrează un adevăr pe care viața modernă tinde să îl uite. Acela că forța și vulnerabilitatea nu sunt opuse. Orice forță autentică presupune grijă, iar orice început presupune expunere. Acesta este motivul pentru care Crăciunul nu se concentrează pe eroi. El se concentrează pe miracolul obișnuit al existenței înseși, pe faptul că ceva poate începe pur și simplu. Din punct de vedere estetic, această orientare spre început are un efect liniștitor. Ea mută atenția de la rezultate și realizări, apoi către prezență. Ne reamintește că viața nu constă doar în ceea ce reușim să realizăm, ci și în ceea ce reușim să susținem. Și, încă o dată, această reamintire nu sosește sub forma unei lecții. Ea sosește ca imagine, ca gest, ca atmosferă. Nu ne cere nimic altceva decât atenție. Poate tocmai de aceea imaginea copilului rămâne atât de persistentă chiar și într-o epocă dezvrăjită. Ea vorbește despre ceva ce precede credința. Orientarea noastră fundamentală către începuturi, grijă și faptul fragil, dar decisiv, că ceva nou poate apărea în lume. Unul dintre motivele pentru care Crăciunul provoacă un anumit disconfort multor sensibilități moderne nu este în primul rând fundalul său religios sau comercializarea sa, ci sinceritatea lui. Crăciunul nu se pretează ușor ironiei. El prezintă imagini, sunete și gesturi care cer să fie luate în serios, nu la nivel intelectual, ci la nivel emoțional. Cultura modernă tratează adesea ironia ca pe o formă de protecție. Ironia creează distanță, ea ne permite să ne raportăm la ceva fără a ne angaja pe deplin. Putem savura ceva păstrându-ne în același timp la adăpost de dezamăgire. Dacă un lucru nu reușește să ne miște, putem spune oricând că, de fapt, nu l-am luat niciodată în serios. Crăciunul rezistă acestei atitudini. Lumânările, lumina blândă, melodiile familiare și ritualurile repetate riscă să apară ca fiind sentimentale. Ele se expun ridicolului. Pot părea naive într-o lume care se mândrește cu luciditatea critică și totuși, în pofida acestei vulnerabilități, ele persistă. Filosoful Theodor Adorno a privit cu profundă suspiciune ceea ce el numea kitsch, arta care produce emoții prefabricate fără experiență autentică. În teoria estetică, Adorno avertizează împotriva reconcilierii false, împotriva formelor care pretind că lumea este mai bună decât este în realitate. Dar el insistă și asupra unui lucru la fel de important. Arta autentică rezistă unei lumi dominate în întregime de calcul și utilitate. Arta este antiteza socială a societății. În forma sa cea mai reușită, estetica Crăciunului funcționează tocmai în acest mod rezistent. Ea nu neagă suferința, nedreptatea sau pierderea. Nu pretinde că lumea a fost răscumpărată.
dar refuză să permită ca lumea să fie redusă în întregime la utilitate, productivitate sau eficiență. A-ți permite să fii mișcat de estetica Crăciunului nu este așadar un act de naivitate, este un act de expunere. Înseamnă a accepta riscul ca ceva să conteze și ca acest sens să nu fie pe deplin controlabil. Acest risc este exact ceea ce ironia evită și este exact ceea ce Crăciunul insistă să își asume. Pentru a înțelege de ce Crăciunul continuă să dăinuie, trebuie să luăm în considerare tipul de lume în care el apare. Viața modernă este caracterizată de viteză, fragmentare și evaluare constantă. Timpul este măsurat, optimizat și umplut. Spațiile sunt concepute pentru eficiență. Atenția este solicitată în mod continuu. Într-o asemenea lume, momentele de orientare estetică împărtășită devin rare. Sociologul Max Weber a descris în mod celebru modernitatea ca fiind o lume dezvrăjită, o lume în care sensul nu mai este dat, ci trebuie produs. Tradițiile nu mai dețin o autoritate automată. Simbolurile nu mai vorbesc cu o singură voce. Pe acest fundal, Crăciunul funcționează ca un adăpost estetic temporar. Pentru o perioadă scurtă, sunt permise ritmuri diferite. Încetinirea este tolerată. Familiaritatea nu este respinsă imediat ca stagnare. Tăcerea, lumina și repetiția sunt lăsate să conteze fără a fi nevoie de justificare. Este important de subliniat că acest adăpost nu este ideologic. Estetica Crăciunului nu solicită acordul. Oamenii pot interpreta ceea ce trăiesc în moduri foarte diferite sau pot să nu interpreteze deloc și cu toate acestea pot locui același univers senzorial. Aceasta este exact ceea ce Kant avea în vedere atunci când vorbea despre comunicabilitatea judecății estetice. Experiența estetică creează un sentiment comun fără a impune o credință comună. Ea le permite oamenilor să coexiste într-un mod semnificativ fără a cere consens conceptual. Într-o lume polarizată, acest lucru nu este deloc neglijabil. Pe măsură ce viața înaintează, Crăciunul își schimbă adesea caracterul. Ceea ce odinioară părea lipsit de complicații, poate ajunge să poarte acum atât tristețe cât și bucurie. Ritualurile familiare evocă amintiri ale celor care nu mai sunt prezenți. Absența devine palpabilă. Experiența estetică este deosebit de potrivită pentru a cuprinde această complexitate. Spre deosebire de explicație sau argument, ea nu cere rezolvare. Ea permite coexistența emoțiilor contradictorii. Estetica Crăciunului este saturată de memorie. Muzica reactivează vieți anterioare. Repetiția face absența vizibilă. Tăcerea spune ceea ce cuvintele nu ar putea spune. Noțiunea de durată a lui Bergson ne ajută să înțelegem de ce se întâmplă acest lucru. Trecutul nu este ceva ce lăsăm în urmă. El rămâne activ în interiorul prezentului. La Crăciun, această întrepătrundere devine deosebit de densă. Acesta este motivul pentru care Crăciunul poate fi dureros fără a fi lipsit de sens. El nu promite fericire, el promite semnificație. El permite ca pierderea să fie resimțită fără a dizolva cu totul posibilitatea sensului. În acest sens, Crăciunul nu consolează prin ștergerea durerii. El consolează oferind durerii un loc într-un întreg semnificativ. Ne putem întoarce acum la întrebarea cu care am început. De ce încă ne emoționează Crăciunul? Ne emoționează pentru că acționează la nivelul experienței estetice. El se adresează simțurilor înaintea intelectului. Creează sens fără a cere credință. Reunește oamenii fără a solicita acordul. Crăciunul nu explică lumea, nu o răscumpără, dar îi permite lumii, pentru o clipă, să apară ca un loc în care lumina poate exista în interiorul întunericului, în care timpul poate încetini, în care repetiția poate adânci sensul în loc să îl golească și în care vulnerabilitatea nu este respinsă ca slăbiciune. Într-o epocă în care sensul este adesea tratat ca ceva ce trebuie produs, apărat sau justificat în mod constant, Crăciunul oferă ceva mai tăcut. El permite ca sensul să fie întâlnit. Și poate că acest lucru este suficient. Nu pentru că ar răspunde tuturor întrebărilor, ci pentru că schimbă, chiar dacă doar pentru o clipă,
felul în care lumea ni se arată. Iar an după an, această mică schimbare merită încă să fie observată. Sărbători fericite tuturor!